ce mi se pare mesaj că am supărat pe mine. Păi cum, Doamne, iartă-mă să nu mă supărat. Când trag mâța de coadă, în sacul ăsta de să le întorci. Hai, părinte, că știm și noi cum e, tot mai pic acolo de colibuță, de vinișori, hai. Ce să mai pice, nu mai pică nimic. Uite, acum noi ne-am făcut scumpa de mormântarele ăsta de stătea casa de aici. Cum îl chemam? Sucilă. Sucilă, așa. Toată lumea care ăla, te zice lumea, Păcal. Păcal, așa. Și a trebuit să citești pot degeaba, că păcal ăsta e sărac, n-are ce plăti. Și ai citit un părinte? I-am citit tot. Și el a ascultat tot? Păi, de să știu că era mort. Știu și eu cum e cu cititul părinte, că a fost nevoie să citesc odată. Da? Dar și mai rău mi se pare cu scrisul, că vrea să Ferească de... Da. Părinte! Te rezolv eu. Păi cum că ăsta e sărac, n-are o răscai. Da, părinte, dar are o casă. E și... Uite, și are și o vacă. Asta e vaca lui Păcală? Da. Știi ce? Ce? Ei bata casa, Așa. și o vacă și coastă. Bă, nu aș lua dar să nu facem vreun păcat nevedel de sus. Părinte, păcat ar fi să nu le luăm. Că bine ce? Vii la loc! Vii la loc! Părinte! Trebuie reparate, lor. Da, nu vrei să-i bata vaca, că iau eu o casă, că mai trebuie reparată. Bine, bine, hai. Hai, să Doamnă cu tine, Domnul Mișule! și cu mata, hai! Bine, Iuliana! Bine, Florica, făcuța mea, Florico! Stai, părinte, așa că-i bătut. Bă, Florico! Florica, e făcuța mea, stai, nene, că e făcuța mea. Stai, că te explic eu ce nu. Bă, Băcan, acum un an când a murit tătărătul, a venit părintele de aia citit? Da, ai citit. Și el a ascultat tot? De unde să știu eu, nene, că era mort. Dar tu ai ascultat tot? Da, am ascultat, dar n-am înțeles mai nimic. Păi aici nu e vorba de înțeles, că nici eu nu le înțeleg pe toate. Nu înțeleg mai nimic, dar vorba aia, ți-a citit sau nu ți-a citit? Da? Păi și pentru cititul ăsta ai plătit ceva? Băi, de unde, nene, că eu n-am niciun bani. Păi vezi, mă? Văd, nene, văd. Părintele a venit să-și ia datoria. Dacă mea, Florica, făcuța Păi da, Florico! datoria făcuța, că dacă ai fi dat făcuța acum un an, ar fi fost bine, dar puteți să plătiți și dobândă de zi pe care... Care de unde, nene? Cum care dobândă pe cală? Păi vaca asta timp de un an ar fi dat lapte, ouă, brânză, ar fi Dacă dat ai atât de fost dusă multe. la tau... Ar fi dat atât de multe cât ar fi trebuit să te bag la pușcărie, măi. Eu n-am făcut nimic, nene. Am luat-o pe Florica, dar să mă Hai duc. să nu Ia, mai plângi. dar nu plâng, nene. Nu plânge? Nu plânge. Lasă că să plângi. Fii atent. Lași cu casa în contul datoriei și tu te duci în lumea la apă. Du-te și bucură-te de viață. Fii liber ca pasărea cerului. Dar du-te odată! Hai și nu uita să tragi ușa după tine. Bine, nene. Ce-i asta? Ce se întâmplă? Alerta! Ce-am făcut? Casa am dărâmat-o? Da. Și s-a prăpădit și părintele, și jandarmul. Nu? Da? Da, mai bine. Mă ascund în pădure.
întoarce? Mai bine rămân aici în copac, e mai sigur. Aoleu, și ce grea e ușa asta. Bă, vine mai ce n-auzi, bă. Vine cineva. Păi, auzi? Unde naiba ești, bă, ciordică? Aici, Antoni, dar nu mai întrecui, că mi se face frică. Bă, de ce ți-e frică, mă? Păi am făcut păcat mare, șefule. Am jefuit o biserică. E și? Ne vede el de sus. Aoleu, m-au văzut. Lași, bă, că ne vedem nici naiba în pădurea asta, auzi? Mai bine hai să împărțim prada. Ia să vedem ce am furat noi aici. Oliva? Ce e asta, mă? Ceva de mâncare. Bă, știi ce ai furat acolo? Un sac de tămâi și o lumânare. Că mie mi-e frică de întuneric. Bă, și slăticele alea de aici? Păi alea erau grele și dacă am găsit sacul ăsta mai ușor. Bă, ciordică, bă, dacă eu... Să nu ții, că nu ne potera. Bă, dar eu am Nu zis... să nu dragui, că ne lovești el de sus. Păi tu să nu tragi, mă, firar, să fie de treabă, dacă eu ți-am spus, nu ți-am spus să ți-am Eris, bă, că nu mai pot să cer. Oleu, fugi, bă! Ne-a lovit cea de sus. Ajutor! Grea mai e ușa asta, dar nu înțeleg de ce mi-a spus în Nelea la să o trag pe mine când ea merge și singură. N-a poftit. Uite, un sac, o traistă. Ia să vedem ce e în sacul ăsta. Un sac legat așa și așa. Așa. Tămâie. Un sac plin cu tămâie și o lumânare. Aprinsă. Am să dau foc tămâii să fie de sufletul bietului meu tată. Ce prost m-am așezat, unde dai și unde crapă. Ce frumos miroase tămâia asta! Mama!